Dacă ar fi să rezum în puține cuvinte activitatea mea sau experiența mea, aș spune că mi-am asumat un alt fel de jurnalism, și anume acela care pune focusul pe valoare. Știți că am auzit că aici există copii cu adevărat valoroși. Copii care, să spunem, pe șleau, ridică ochii din ecranele telefoanelor și sunt interesați de activități cu adevărat interesante. Am auzit că ați avut rezultate excepționale și despre ele o să vă las pe voi să vorbiți. Și am să vă rog să veniți în față, Vlad și Daniel, și să-i aplaudați. Eu vă rog să spuneți câteva cuvinte de încurajare și lăsați-mă pe mine așa între doi băieți deștepți, că vorba aia poate se mă lipsește. Performanțele voastre extraordinare și anume că ați ajuns în finala concursului organizat de NASA. Vă rog să vă spuneți voi mai multe cuvinte și o încurajare pentru toți cei care ne văd online. Pentru băieții de vârsta voastră, tinerii de vârsta voastră. Da, eu cred că fiecare om la început ar trebui să înceapă prin a-și urma pasiunile. Ce îi place lui să facă. Nu trebuie neapărat să fie informatică sau matematică sau orice știință, că, din păcate, am văzut părinți care încă de mici nu să spun că își chinuie copiii, dar îi împing de la spate să intre pe această rută, pe acest drum al științelor și poate unora nu le-ar plăcea, de exemplu, să urmeze o carieră în fizică sau în informatică. După ce s-a trecut de etapa asta, dacă ți-ai descoperit talentul, ți-ai descoperit ce vrea să faci, o activitate pe care o faci cu plăcere și, desigur, nu trebuie să neglijezi celelalte activități, nu trebuie să neglijezi școala sau prietenii sau familia sau orice, să fii obsedat, nici asta nu e bine, dar nu e bine nici să îți lași talentul tău, să nu-l folosești, să-l pui la păstrare, zici, las cantin de el și așa să treacă zilele, să realizezi după aia că a trecut liceul și n-ai făcut nimic. Nu știu, așa cred eu și dacă sunteți de acord cu mine, bine, dacă nu... Așa ar sfaturam și eu. Pentru însuși pasiunea, iar mai acolo ar trebui să lucrezi ca să te poți dezvolta în acel domeniu, să încerci și, sigur, la final, poate, după multe eșecuri, vei reuși.